studioul nostru. Ne-am dat seama că astăzi ne-am început naționala de bere alături de majoretele de la Clubul Steaua. Mulțumim foarte frumos! Pentru că v-am obișnuit să jucăm în fiecare după amiază cu invitații de excepție. Astăzi ne-am propus să vă menținem silueta și i-am invitat alături de noi pe prieteni dragi nouă, e adevărat. N-am putut să ne abținem nici de această dată. O avem alături de noi, tocmai întoarsă din America, pe Adriana Antoni. Bună ziua, bun găsit, bine v-am găsit. Alături de noi, Adriana. Le observăm alături de Adriana Antoni pe fetele de la Etnic. Bine v-am găsit. Bine ați venit. Bine ai venit, Ionica Moroșanu. Bine te-am găsit și ziua bună, Carina. Ziua bună. Nicoleta Radu este alături de noi, multiplă medaliată la concursurile naționale și internaționale de fitness. Și mai am o surpriză pentru voi, dar o să vă o dezvălui la momentul potrivit, puțin mai târziu. Până atunci, haideți să o chemăm pe Adriana Antoni alături de noi, pentru că ne-a fost tare dor de vocea ei, atâta vreme cât ne-ai vitregit. A fost îngrozitor să trăim fără tine și fără vocea de